Bun, eu aș vrea să trec, dacă îmi permite. Nu să stau după tractor. Uite, e primul echipaj de poliție pe care îl vedem de când am plecat de acasă. Sau, să nu mint, oare al doilea? Deci, în toată țara nu am văzut echipaje de poliție. Și asta se vede pe cum se merge pe drum. Că nimeni nu respectă viteza maxim legală din localități. Uite că am o vies pe aici. Uite-te mă la aia cu... Uite ce am văzut eu aici în stânga. Avem pantera neagră. Ați văzut-o? Era un cățel mare negru. S-a dus jos la apă. Pastrati distanda fata de animal si nu încercati sava fotografiati cu acesta sau să îl hraniti. Neața bună! Neața! Ziua 8! De pe drumuri, de prin România. Și aici, pe cine vedeți în fața voastră? Pe dubițarii motocicliști. De la Lucifer Videografă, Robert Și Yasmina. Și bine ați revenit într-un nou episod. Suntem în Formula Trio, dubiță, remorcă și transalp, în sfârșit în teste. Suntem la Vatra Dornei și astăzi este a doua zi de tură moto. Da. Ce am făcut ieri? Am făcut Transrarău, pasul Ciumârna, Sau la Palma, la Palma, așa. Și astăzi facem ceva drum ce s-a asfaltat de curând. Drumul Telienilor și venim înapoi pe unul paralel. Da, tot așa cu serpentine. Pot fi vreo 250 de kilometri. Aici e a doua noapte pentru noi și acum de dimineață, e ora 9, am fost întâmpinați de poliția locală cu jandarmeria, pentru că puțin mai sus de noi sunt un grup de oameni mai în vârstă care vin an de an aici, am înțeles de vreo 19 sau 20 de ani sunt aici în fiecare vară, s-au făcut diferite reclamații și noi aici cumva suntem, cum a spus și dânsul de la poliția locală și de la Silvic, că suntem cumva la limita legii, în sensul că nu este trecut nici că este camparea interzisă, dar nu este nici semn de camping. Și atunci, m-am întrebat, noi suntem aici de 2 nopți, mâine dimineață plecăm, nu e nicio problemă, ideea e să nu se stea cu lunile. Am primit termen de 5 zile să plecăm, deci dacă se vine în zonă, să stă peste noapte, lăsați curat și așa, nu vă are nimeni treabă, ideea e să nu vă mutați aici. Bun, o să fie și astăzi foarte cald. Ieri, chiar dacă prognoza meteo arăta 27-28, am prins și 32 de grade pe drum. Astăzi anunță 30 de grade, deci probabil trebuie să ne așteptăm la 32-35 de grade pe drum. 250 de kilometri nu sunt tocmai puțini, Da. așa că hai să ne pornim la drum. Hai să mergem că ziua e lungă. Haideți cu noi să vedeți ce fain o fi. Prima filmare de pe drum, o fac de la semaforul care era și ieri. Lucrează băieții aici la un pod în Rusca. Am făcut până acum 15 km de când am plecat. Primul punct dat pe hartă e undeva pe drumul Telienilor, la vreo 100 de kilometri de unde stăm noi. Și uite că am ajuns până în punctul de unde ieri am făcut stânga. Suntem în Cril acum. Până aici îs 27 de kilometri din Vatra Dornei și ieri am făcut stânga Cabana Rarău Pojorâta, iar de data aceasta mergem drept înainte și încolo a fost fain, dar mai traversăm de 2 ori zona asta, pentru că mă mai duc 42 de kilometri înainte. Facem stânga, mergem pe Telienilor, venim un pic înapoi și iară traversăm. Deci o fi foarte, foarte fain. Uite, Chiril, nu Cril, scuze, Chiril. Și pe lângă noi curge râul Bistrița, în dreapta noastră aici jos. Următoarea localitate în Cojoci. Cam așa e drumul, o vale, acum dimineața e fain că e totul umbrit,
Drumul per total e fain, are mici denivelări din când în când, niște coame din alea micuțe formate. Deci noi pe drumul ăsta o să facem 50 de kilometri încolo, stânga, facem bucla și venim iar înapoi, vreo 30, deci aproape 100 de kilometri mergem și venim pe același drum, adică pe ăsta, care e destul de bun. Nu-i foarte, foarte rău, dar nu-i excelent. Avem 50 de kilometri făcuți și acum ajungem la intersecția pe unde o să ieșim. Aici pe la Frasin. De aici o să venim noi afară, de pe valea asta. Și mai avem de mers în față 18 km ca să facem stânga. Și o să fie așa o buclă și mergem înapoi. Acum suntem în localitatea Holda. Am intrat în județul Neamț de vreo 2 km și mai avem un semafor din ăsta că se lucrează iară la pod. Tot pe râul Bistrița suntem. Se lucrează în unele porțiuni, se asfaltează. Ați văzut și în clipul de ieri toată partea, cel puțin jumătatea pe care am urcat noi a pasului la Palma. Ultimii 12 km reasfaltați complet, nou tot. S-au prins și ai noștri că dacă vrei turism și vrei ca lumea să vină, să se circule, trebuie să ai infrastructură bună. Și uite că în ultimii ani s-a muncit mult la capitolul ăsta. Și suntem în Borca, deja se vede valea. Asta e că îi avem pe cei grăbiți, că eu mă duc cu 55 la oră și mă depășește toată lumea pe limită de 50. Așa e pe zonă, am început să ne obișnuim. Și să revin la idee, noi facem stânga. Aici un pic cam aglomerat, pe chiar centrul localității. Uite-l și pe ăsta la alt. Uite, Ziretto. Ăștia scostători. Uite aici, chiar în centrul localității facem stânga. Și de aici începe drumul Telienilor. Drumul județean 209B. Și am înțeles că ar fi un drum proaspăt asfaltat. Să vedem ce îi de el. Este selectat un punct la 35 de km de aici, cred că imediat după ceva pasuri, ceva curbe. Am fost curios să văd ce altitudine avem acum aici. Și Carpuride, modelele astea cu Pro, cum am eu 702 Pro, are și barometru cu altimetru. Și uite ce fain arată că suntem la 575 de metri momentan. Și tot urcăm. Uite, 584. Suntem în urcare constantă. Sunt curios să vedem la cât ajungem astăzi. Dar până atunci mă bag înapoi în hartă. După cum puteți vedea, lucrez la touchscreen-ul lui cu niște mănuși din astea de vară clasice, fără absolut nimic special la ele. Și merge la o simplă atingere. Dacă sunteți interesați și voi de un Carpuride, aveți link în descriere. Accesați și folosiți codul de reducere LUCI50 pentru 30% reducere. Și mulțumesc celor care au comandat deja până acum. Carpuride folosește internetul telefonului, conectivitatea cu telefonul. Poți folosi Google Maps, Waze și alte aplicații. Să spun așa că singurul minus al acestui Carpuride ar fi că tot timpul trebuie să-l ai conectat la telefon și eu în permanență îmi țin telefonul aici la încărcat, internetul pornit. Deci nu este un GPS clasic. Este cu Android Auto sau CarPlay.
Și aici începe punctul de unde avem primele curbe. În față mai continuă un drum. Nu știu exact unde duce ăla, e neasfaltat. Într-o pădure. Dar asfaltul nostru continuă, uitați aici, pe niște serpentine faine. Și într-adevăr aici drumul pare mai proaspăt asfaltat, pare mai nou decât cel pe care am venit până acum. Dar și ăla a fost de calitate bună. Curbe faine. Or să fie câteva din astea. Aici temperatura încă e bună, 26 de grade. Vedem cum o să evolueze. Se anunță foarte cald astăzi. Foarte fain. Cu zona asta împădurită. Așa că vă recomand să veniți cu motocicleta pe aici. Sau chiar și cu o mașină, mai sport, așa. Curbe destul de strânse. Cu a doua le iau la limită. Acum urmează o mică pauză. Așa, numai puțin virajat. Și după aia mai în față mai urmează încă o tură din astea de serpentine. Și am ajuns, uitați pe hartă. Ce fain urmează iară. Ce-i cel mai fain din tot? Că nu e circulat. Nici măcar o mașină nu a trecut pe lângă noi de când am început aici urcările. Este vineri dimineața, ora 11. Și astăzi este 4 iulie. Aici curbă de a întâia. E foarte strâns. Astea pe dreapta nu prea pot să le iau ca a doua, că sunt mult mai strânse decât astea care fac la stânga. Astea sunt mai largi cumva. Hai să mai facem și aici o încercare. Și îmi bag înapoi în a doua. Și aici teoretic ar trebui să meargă. Da, e ok. Dar imediat o să vină unele și mai strânse. Cred că le puteți deja observa pe hartă. Cum se văd ele aici. Uitați aici. Deci o să urmeze o urcare destul de serioasă, așa dintr-o dată. Ai, ce frumos e! Acum le vedeți bine. Uite, pui mă de căței. Săracii de voi. Vai, ce milă mi dai, dar ce să faci cu ei? Erau foarte micuți. Și mai două curbe din astea. După aia încă câteva așa mai largi. Și acuși suntem sus. Da, am urcat bine. Ne uităm încolo, în dreapta, în jos. Se vede diferența de nivel. Sunt și curios să văd cât am urcat. Hai să vedem ce ne zice CarPuride aici. Ieșim din meniu de navigare și dăm aici la Mountains și avem 1016 metri. Deci am urcat 500 de metri de când v-am arătat ultima oară.
Hai că e ceva. 1025 de metri și încă urcăm. Și după alea câteva curbe, se pare că am ajuns sus. Deja se vede platoul, este o cruce, două cruci. Schimbăm județul, din județul Neamț în județul Suceava. Nu cred, avem o bancă faină din aia. Ia. Hai să oprim și noi aici. Pauză. Drăguț. Și înainte să oprim, hai să vedem cât avem înălțimea finală aici, că sunt foarte curios. 1108 metri. Uite ce hintă faină avem aici în vârful dealului. Și aici putem vedea cazematele de pe culmea Stânișoarei. Uite cine avem aici, îl avem pe șeriful. S-a pus aici între golumbi cu mototrailerul lui. Aici la cruce. Hai, salutări pe această cale. Buy me a coffee. A zis Iasmina că se descurcă ea după aia. Exact. Gata, plecăm din vârf. Mai avem 33 până la Mălini, pe drumul 209B. Drum județean. Bă, frumos, frumos asfaltat, frumos făcut, frumos peisajul. Merită venit, făcut o plimbare pe aici. Să vedem partea de coborâri cum e, că urcarea a fost foarte faină. Acolo în Mălini, cred că ne și oprim la un profi sau ceva. Să tragem o mâncare pe buget. Vedem ce au ei pe acolo, felie de pizza, un crispy, un cartof, un sandwich cald, vedem, găsim noi ceva. E ora 11:40. Ce frumos e peisajul în dreapta noastră, unde o să coborâm noi așa în vale. Chiar e lucrare serioasă aici. Uitați iară pe hartă cum apar curbele. Ce tare cum arată toată coborârea. Iară câteva ace de păr. Sunteți faine să le faci și pe urcare. Ce îmi place că se vede că e lucrare faină, calitativă. Nu-i făcut numai așa să fie făcut și bun-i. Parapetul e parapet, frumos cu șanț. Asfaltul pare în regulă, nu-i totul denivelat și în valuri. Marcat drumul, frumos, însemnat. Îmi place. E un drum pe care chiar pot să-l recomand cu drag. Merită venit și făcut. Aerul ce fain e. Acolo coborâm. Uitați aici în dreapta ce frumos. Plin de campere, de corturi. Este loc de apă. De stat la apă. Uite cât sunt cu rulotele și cu camperul. Comuna Mălini. Nu știu exact cum se numește locația asta. Dar e la 23 de kilometri de Mălini. Uite ce fain cu foișoare. Chiar frumos. Avem un pic de coloană, nu știam de ce. Pentru că se pare că din păcate e o mormântare. Și oamenii se duc dintr-o parte în alta. Și sunt foarte mulți. Da, un moment nefericit care, din păcate, ne așteaptă pe toți dintre noi.
mai devreme sau mai târziu și de-aia trebuie să facem în fiecare zi ceea ce ne place și ceea ce ne face fericiți. Pentru că, din păcate, și la noi în Arad, în ultimele zile, mai multe persoane cunoscute și uite că nu-s mai din motive stupide, nu din accidente auto sau altceva, pur și simplu cazi din picioare și nu mai ești. Trist, dar nu avem ce face. Și nu ne avertizează nimeni când se întâmplă. Așa că profitați de fiecare zi, lăsați naibii lucru, lucrați numai cât e necesar, că vorba aia, lucru nu se termină niciodată. Bun, cred că mai avem vreo 10 km și ajungem la Profi. Mi este foarte, foarte foame. Uite că am ajuns la Profi. Hai să găsim umbră, cel mai important lucru. Uite aici. Perfect. Răcoreală la picioare un pic. Sunt peste 30 de grade afară. Și am luat 4 sandwich-uri toast, cu 4. șuncă și cașcaval. Nu, hai să vedem ce-s de ele. Asta am mâncat și data trecută atunci la șuncuiuș, au fost foarte bune. Să nu le ia vântul. Din astea așa. Fain. Păcat că nu au avut și cartof. Mi-a fi plăcut un cartof prăjit. Am ieșit din localitatea Pâraie și s-a deschis peisajul ăsta. Ce bine arată. Dar e și foarte cald. 31 de grade. Intrare în comuna Slatina. Uite ce intrare faină. Google Maps se joacă iară cu noi. Ceva drumuri în astea faine, înguste. Ceva scurtături. Op, ce drăguț. Ce drăguț. Știe Google Maps pe unde să ne bage. Ați văzut ce fain, după vârful ăla de deal ne dă un pic de piatră. Na, nu-i mult, 1,6 km, hai că e ok. Uite prin ce locuri ne bagă. Uite că sunt ceva case pe aici. Bine, era într-adevăr un drum oarecum paralel cu ăsta și scria timp similar, da? Ăsta era mai curbat, mi s-a părut mai interesant. Și de interesant, chiar interesant. Uite-te pe unde ne bagă. Ce pietriș e aici. Hai că nu e așa rău. Mai 1 kilometru. E nebun și Google Maps câteodată. Gata și cu nebunia. Am revenit în civilizație. Ce facem? Dreapta și imediat stânga. Aici stânga. Și suntem iară pe ceva drum din ăsta mai principal. Drumul județean 177C. La ieșire din localitatea Capul Câmpului avem un semafor la trecere peste pod. Că e podul foarte îngust și chiar vin mașini din față. Hai că-s curios să vedem. Trecem peste râul Moldova. Uite că localnicii n-au nicio treabă, vezi? Degeaba e roșu, că ei trec.
Știi cum se spune că regulile sunt făcute pentru proști. Uite aici râul Moldova. Suntem prin Gura Humorului. Am vrut să opresc la petromul ăsta, dar n-am voie să întorc acolo. Așa că mai mergem. Nu-i problemă, mă ajunge și până înapoi în Vatra Dornei, că sunt doar 260 de km pe astăzi. Dar nu mai mergem pe ruta pe care am intrat ieri să pot alimenta la Petrom. Și în zona noastră, acolo unde stăm, e doar un Lukoil. Și de la Lukoil, sincer, nu bag nici dacă îmi faci un plin gratis. Că nu mai e probleme am avut în trecut cu Lukoil și cu mașina și cu motoarele și cu tot. Dar zice Asmina că s-a uitat pe hartă și mai apare un OMV sau MOL sau ceva la ieșire. Să vedem. Că noi în vreo 8 km parcă facem stânga, intrăm pe valea aia să mergem înapoi paralel cu drumul de Telieni. Pic aglomerație, ora 1. Aia e banda la stânga, asta e banda în față. Mai 8 secunde ne arată roșu la semafor, pe care pornim. Ce căldură, domnule, uite-te când stai la semafor, 34 de grade. Ce frumos e centrul ăsta pe aici. Arată bine. Aici la sensul giratoriu ținem stânga. Uite, mănăstirea Voroneț. E numai în față, mai un pic. Aici e roșu, fix pe pod, dar se face verde și aici cât de curând. Foai, ce căldură îi. Uite acolo sus scrie cu Buxuș, Gura Humorului. Se vede deja sigla de la MOL. Hai că numai bine alimentez și facem și o mică pauză. Fai 32 de grade aproape în mers, adică na, nu se simte căldura motorului. Uite aici intrarea, mă, era să o ratez. Hai să ne băgăm la umbră și să alimentăm, să facem o scurtă pauză. Am alimentat de 5 km. Și aici deja urmează să facem stânga. Mergem spre Ostra și Stulpicani. Asta e direcția. 43 de kilometri e traversarea asta până dincolo. Și apoi de acolo iară vreo 50, ceva de genul. Deci mai avem cam 100 de kilometri până la Vatra Dornei. După localitatea Stulpicani, am prins iară un pic de lucru la drum. Se lucrează la podețe pe aici. Bun, eu aș vrea să trec, dacă îmi permite. Nu să stau după tractor. Și gata, atât a fost tot. Uite, e primul echipaj de poliție pe care îl vedem de când am plecat de acasă. Sau, să nu mint, oare al doilea?
Deci în toată țara nu am văzut echipaje de poliție. Și asta se vede pe cum se merge pe drum. Că nimeni nu respectă viteza maxim legală din localități. Acum ieșim din localitatea Ostra și peisajul deja începe să se schimbe. Valea prinde contur, încep curbele, începem să urcăm așa încet, constant. Uitați ce murdare e apa și undeva se lucrează cu lemn, că acum nu-i de la vreme, că vremea e impecabilă, deci nu e o viitură sau ceva, ci pur și simplu undeva sus în pădure se transportă, se face, uite că am o viespe aici. Uite-te mă la ea când mi-a căzut și cablu USB, că am dat după viespe și mi-am smuls afară cablu. Hai că Iasmina vine deja cu cablul meu. Uite, ăsta-i. Gata, e la loc, îl bag înapoi la încărcat telefonul. Hai sus. Uite ce am văzut eu aici în stânga. Avem pantera neagră. Ați văzut-o? Era un cățel, mare, negru. S-a dus jos la apă. Na, uitați ce dăm noi pe drum aici. Coloana infinitului, ceva făcut din betoane. Uite ce tare e. Hai că opresc. Coloana infinitului din Bucovina. Pe porțiunea asta de drum văd că se lucrează intens la reabilitarea podețelor. Deja al doilea sau al treilea pe care îl prind, dar nu le-am filmat. Și am zis că să mai fac un film. Oricum ați văzut pe parcursul zilei de azi că în mai multe locuri se lucra la poduri. A dat Iasmina mai înainte căutare pe internet unde e cel mai răcoare în țară. Și a apărut Brașov cu 32 de grade. Și noi acum aici avem 30. Și ci că la Bâlea Lac, la 2000 de metri, ar fi 33 de grade acum. Mi-e greu să cred că eu am mai fost la Bâlea și în iulie și în august și mai mult de 12-14 grade nu am prins niciodată. Miram că ar putea să fie peste 30 de grade acolo. Și apropo, mai 5 km și Transalpul are 10.000 pe bord, adică 210.000. Pentru că e a doua oară când se dă peste cap. Prima oară l-a dat fratele meu peste cap și a doua oară l-am dat eu în tura de Norvegia, când am ajuns în Danemarca, la întoarcere. Și de atunci, de anul trecut, din august, uite că avem 10.000 de kilometri făcuți. Mamă, cât e câinele! Mai ce mare ești! Săracu, mă! Tot era cu blană din aia așa lungă pe el. Fish stop. Și am ajuns în vârf. Hai să vedem ce altitudine avem aici repede. 1052 de metri am avut în cel mai înalt punct. Hai că e ok. De aici acum numai coborâre. Să și văd pe hartă ce faine sunt coborârile. Hai că ne-am luat cu curbele și cu pasul și cu răcoarea și am uitat. Am trecut de 10.000. Hai, perfect. Hai, măcar încă o dată să-l mai dăm peste cap și sunt mulțumit de Transalp atunci. Că ajungem la 300.000 cu el, ne-am scos. Am ajuns înapoi în drumul principal, în Holda. Și aici vă ziceam dimineață că mai avem 50 de kilometri până la Vatra Dornei. Stânga liber, dreapta liber.
33 de grade. Un pic înnorat, măcar soarele să nu mai bată, deja și aia ajută să nu fie atât de cald. Am văzut azi dimineață pe dreapta aici un izvor și acum l-am revăzut. Ne-am reîntâlnit cu el și am oprit să ne spălăm pe față și să bem o gură de apă proaspătă. Ai, ce debit fain are. Dacă aveam acum sticlele la noi în mașină din dubiță, puteam să ne fi umplut. Ai, ce faină e. Uau, ce bună e! Ora 3:10 și am revenit în Vatra Dornei. Mergem până în zona de centru. Vedem, mai luăm ceva de ciugulit. Hai că avem dubiță și bidon de apă sus. Dacă tot am revenit, până nu ne punem să ne spălăm sau să facem alte chestii, hai să împachetăm înapoi motorul pe remorcă. Dimineața la prima oră dăm o cheie și am plecat. Mergem la Borșa. Hai că tot mai bine. Brici. Experti. Robert. Ne punem să facem duș rapid. Cu FlexTail. Cu tiny shower. Exact. Dacă vreți și voi unul din ăsta pentru excursiile voastre, puteți să accesați linkurile din descriere. Folosiți Luții 15 pentru 15% reducere. Și mulțumim tuturor celor care au comandat deja. Sper că vă place și își face treaba. Mulțumim. Haideți la duș. Uite aici, setup-ul. Mai să nu vină vântul. Hai, zic. Uite aici, motorul e prins. Le-am dat eu repede aici niște puncte de prindere. Jos flutură. Deci să sperăm că nu vine vântul. Hai repede la duș. Apropo, apa din bidon s-a încălzit singură până am fost plecați la 34 de grade. E perfect, nici n-am mai băgat termoplonjonul în funcțiune. Pregătim cina. Fasole. Ne vin musafiri. Ce fain arată Renault-ul. E turbat. Ia cât e bot în bot. Bună la voi! A spus că noi suntem urmăritorii voștri, dar până la urmă tot noi nu urmărim. Salut! Da, da. Ciao! Beatrice! Ana, îmi pare bine! Hai că ne pornim la o tură de pădure, până nu se lasă seara cu totul. Fă stânga, că pe aici n-am fost ieri, fă stânga. Și pe aici venim înapoi, prin dreapta. Asta e tură nouă și pentru noi. Mamă, ce foc de tarabă sau de tabără fac. Trebuie cu pruncii, cu școala, cu ceva. Ce la fix am prins. Am terminat tura de pădure, iar așa vreo 20 de minute. Și imediat și încheiem ziua și ne auzim noi mâine dimineață să vă prezentăm dubițele. Gata, facem o încheiere pe întuneric. Încheiem și ziua 8. 4 iulie. din tura noastră de trio. Și vă lăsăm că avem musafiri și mergem la povești, dar rămâneți pe aproape că dimineața ne auzim și vă arătăm și dubița lor dacă ne permit să filmăm din culise. Până atunci, mulțumim frumos că ne-ați urmărit și ne vedem. Ciao!
like, comment, subscribe, buy me a coffee, cumpărați-mă o cafea. Ciao! Evitati zona, ramaneti în locuinte. Pastrati distanda fata de animal si nu încercati să vă fotografiati cu acesta sau să îl hraniti. Fara să vă expuneti pericolului protejate animalele din gospodărie. Deci să nu vă fotografiați cu ursele că vă mănâncă. Deci chiar i-am spus la Robert, zic, oare și seara asta vin ursele și uite-te că nu Și-au dura venit. mult, da. Și au venit. Nu poți să-mi copiezi liniștit materialele că vin Uai, ursele. Doamne, n-are rost. Noapte bună, ciao. Ceau.